Bă, fraților, eu sunt singurul prost care a intrat după gen 2-3 ani fără Among Us, gen de 2-3 ani nu m-am mai jucat Among Us și am intrat acum și s-a dat cel mai mare update care l-am văzut în viața mea, gen pentru cine nu știe, ziua mai pe 27 septembrie. Nu sunt născut nu sunt născut în anul 2000, dar așa trebuie să creadă ăștia. Da. Să înghin. Întrebare: de când arată Among Us-ul așa? Pot să jur că m-am jucat Minecraft, doamne, Among Us acum gen 2 ani sau 3 ani, ceva de genul. O să mă cheme Edgiglem Betzgami. Perfect. Nu știu ce se întâmplă. Among Us așa. Da, bine. Waleo! O, ușor, framele tău. Ok, nu mă interesează. Ce se întâmplă? XXXXXXXXX. Scrie în stânga sus. Aici. Aici. Bine. Ok, nu cred că o să vă arăt aia, nu știu dacă e ok să vă arăt aia. Friends list. Ok, acum aparent poți să ai prieteni. Shop. Ok, nu știu ce se întâmplă, inventory. Bun, hai să ne facem skin-ul. Mamă, vere, câte chestii nostalgice. Mamă, vere, câte chestii s-au adăugat. Gen, vreau să am un balon în cap. Vreau să fiu polițist. Și vreau să am în cap o pălărie de polițist. Și vreau să am sprâncene. N-am pet. N-am nici de asta. Ăștia erau și pe vremea mea. Erau și pe vremea mea de ăștia. Perfect. Și acum gen lumea crede că ia stai așa. Mă fac așa și gen când mă vede lumea crede că sunt albastru, dar eu sunt cian de fapt. Știi, gen șmecherie. Albastru oricum dă urât. Da, my account. News nu mă interesează, my account. Aparent, ok. Ok, asta nu cred că trebuie să-l arăt. L-am copiat aparent, nume, pot să-mi pun eu să scriu eu numele? Păi zi-mă așa, că pe vremea mea nu puteai. Adică la un moment dat puteai, dar gen după aia nu mai puteai. Pa mească. 11. Confirm. Settings, ia să vedem. Setările astea erau și pe vremea mea. Nu știu de ce zic în continuu pe vremea mea, că gen de parcă aș avea 30.000 de ani, dar gen ca idee. Ok, graphics, screen și icon și data engleză, presupun că nu e română și nici nu prea vreau pe română, că știu eu cum sunt unele traduceri. Bă, cam atât, ia să vedem, dăm direct play. Local online. Ok, gen practice. Nu, dau direct online, fii atent. Vere, era diferit rău. Vere, măcar asta a rămas la fel cu privatul. Mă rog, la un moment dat nu era deja început, de tot cum am jucat eu prima oară, nu era nici chestia asta, s-a adăugat între timp. Public și host, vere. Wow, filters, beginners. Wow, casual, serious, expert. Game type, hide and seek, ok. Asta am prins-o și eu. Și nu știu ce e harta asta, fungal, nu știu harta fungal. Și nici polls, cred, sau nici nu știu. Numărul de impostori. Chat type, free chat sau de la quick chat only. Limba, hai să punem cu 2 impostori. Hai, vere, că punem cu 2 impostori. Și dăm aici un reload. Mamă, vere. Nu mai țin, bă, minte cum să mă joc eu Among Us. Nu mă crede să țină minte cum să mă joc Among Us.
știu, da, știu. Mai țin minte de astea, mai țin minte chestiile astea. Hai, bă, bagă-mă și pe mine. Mai țin minte schemele astea care le mai are jocul. Dând când. Bagă-mă pe ăsta cu 7. Mulțumesc. What? Ce chestia asta? Ok, asta era, da, ok. Înainte de la calculator făcea asta, dacă nu mă înșel. N-am apucat să văd toate chestiile care au apărut pe ecran, dar mă rog. Crewmate, ia să vedem. 1, 2, 3, 4, ok. Ok, sunt doar crewmate, e cel mai boring. What? Ok, am setările aici și harta tot aici. Ok, vere, nu mai știu efectiv să joc Among Us. Bă, când mă jucam eu Among Us, nu știu. Unii dintre voi probabil, nu știu dacă vă născuserăți. Hai că câte, bă, n-am copii de 2 ani pe videoclip. Ok, în orice caz, vere, când mă jucam eu Among Us, voi nu știu ce vă... What? Ce? Te apare când e kill? Apare kill-ul? I give... And yet he died. Bun, nu știu ce înseamnă Ashield. Nu știu ce se întâmplă. Ok. Where? Admin. Mamă, nici quick chat-ul, vere, nu era așa. What the fuck? Quick chat-ul nu era așa. Deci, portocaliu s-a dus în storage, dar nu sigur, poate fi SR. What do Siri mean? Anyone. Nu știu ce se întâmplă. Bă, vere, nu m-am mai jucat Among Us de prea mult timp. Dau skip că habar n-am ce se întâmplă. Nici nu sunt în stare să traduc ce vorbește ăsta pe chat. Ok, s-a votat Orange. Că a zis ăla că nu e sigur, din câte ține minte. Ok, nimeni n-a dat afară, ăsta a rămas la fel. Efectiv, ecranul ăsta a rămas la fel. Cafeteria clar nu e la fel. Adică sunt alte chestii. Ma, e update-ul de Halloween, în rest cred că e cam la fel. Bă, nu știu, o să mă duc repede să-mi fac repede task-urile. Hai că am vorbit. Duceți-vă voi, vă rog, să faceți ăla. Mamă, știu că task-ul ăsta mă enerva la culme. Cred că l-au updatat. Nu pare la fel. Hai, bă, faceți ăla. Vere, murim de... Așa. Realizarea a fost activată. Impost. Am pierdut. Ok. Ok, ce se întâmplă? Deci, room code, ok. Capacity, custom, privacy, public. Ok. Mamma mia. Ce chestia asta? Ce se întâmplă? Bro, ce se întâmplă? Nu m-am mai jucat Among Us. Impostor. Bă, fă-mi dă măcar un rol mai interesant. Dă-te încolo cu crewmate-ul tău cu tot. Ăia nu știu schemele să ieși mai repede din ecranul ăla. Că eu am experiență, framele tău, am experiență 2 ani în spate. Cred că nimeni de pe... Pot să pun pariu că nimeni de aici, de pe harta asta, nu se joacă de atâta timp Among Us cât mă joc eu. Și în același timp nimeni n-a luat o pauză atât de mare de la Among Us cum am luat eu. Gen, am luat, nu m-am mai jucat. Cine a intrat acolo? Vere... Nu, credeam că s-a dat aici kill. Salut, frate. Deci e griu aici. S-a făcut kill și nu s-a dat report până acum, aparent. Ok. Unde a fost kill-ul? Mama, au murit 2. Bă, ești nebun? Mă joc de pe telefon ca idee. Sper că nu vedeți asta cu cremările de aici, care cred că pot să... Așa. Ok, lasă-mă. Așa. Chat, a votat. Anyone sus?
What the fuck? Votezi pink? Să votezi pink? Ce se întâmplă? What the fuck, se votează. Am votat. Vot pink, ok, am încredere. Dacă nu e pink, e Sting DC ăla, pulis ăla, cum l-o chema pe el. Bun. Dar nu e gen rolul... A, nu e, ăla e mai... am modat. Ok. Bun. Facem task-ul. Rezolvați, vă rog, și voi. Ok, apare... ok. Cream că nu mai rezolvă... Bun, emergency meeting. Cream că nu mai rezolvă... Cum îi spune, bă... Sabotajul. Is Dunkin. Ok. O să am încredere în asta din nou. Ok. Ce-i chestia asta? Ok. Așa și asta. E... Nu știu ce am făcut. Am făcut o prostie, probabil. Nu știu ce am făcut, dar... Ia să vedem. Bun. E bine. Win. Bă, ok, gen. Ok, gen. Hai să intrăm pe alt joc. Hai să intrăm cu 3 impostori. Și pe altă hartă. Hai, bă, lasă-mă aleg 10 pe unel, nivelul 7. Hai să vedem harta. Dăm toate hărțile. Hai, lasă așa. Intrăm pe ăsta cu 5, că... Pe altele nu știu dacă avem șanse. Ok, hai să mai vedem pe aici. Impostor setul 3, player speed set așa, kill cooldown așa. I'm ready. Bravo ție, bine că ai ready. Bine că you are ready. Hostul e ăsta. Bă, vă place skin-ul meu? Eu zic că e destul de tare skin-ul meu. Clipul ăsta cred că nici nu mai editez, îl postez direct, vere. Episod random, am intrat și eu pe Among Us, s-a dat mare update la Among Us să filmez, oare... Nu știu dacă o să prindă ceva pe Among Us, oricum gen, n-am niciun view pe canal, gen. Eu filmez 2 clipuri, vorbesc cu lume, gen, și am 0 abonați. Se dă startul. Cool outfit ce? Mi-a dat snap, am primit snap, vere. Stai că am pus... Sunt impostor! Ok, sunt impostor simplu. Mi-e frică că nu mai știu să fiu impostor. Sincer, nu mai știu să fiu impostor. Stai să văd și eu ce task-uri am. Am în electrical task. Vere, prima oară când sunt impostor. Ia dăm... Asta este tocmai să dea sabotaj unde? La reactor. Mă duc și eu să fac barem reactorul, gen. Haideți, bă, să faceți și voi cu mine reactor aici. Bun. Fiți atenți. Nu pot să mai închei harta. Mă uit pe camere. Vreau să intre ăsta înăuntru cu mine. Ce faci? Ce faci, frate? Vreau să fiu într-o cameră cu cineva. Ia stai. Emergency meeting. Vere, nu mai știu să fiu impostor. Gri vented. Cine-i gri? Zice că Gri a intrat în vent, dar Gri nu e cu noi.
Ok. Vote grey. Mă, ce prost e ăsta inginier, taci din gură, prostule. Mă, stai prost și inginier, what do you mean și inginier, că putem să-l dăm afară, stai prost? What do you mean și inginier? Unde-i grey, că nu-l văd, banana ăsta, cred că e. Bă, ăsta care e cu mine left dă, e dus cu pluta sau cere? Că n-am înțeles, vere, deci chiar n-am înțeles. Wow. Ok. Bun. Hai bă, că vreau să câștigăm aici în meci ca impostor. Mă duc cu lift dă. Nu mă duc cu lift dă, mă duc... Fac show, gen, mă duc la un task undeva. Uite, am task chiar aici. Pot să închid... eu unde sunt acum? Stai, mă. Sunt aici de admin. Dau electrical-ul. Mergem la electrical. Mergem repede. Închide ușa la electrical. Da, cred că... Sper că nu mă fi văzut că am închis ușa. Vede, trebuia să fiu și eu înăuntru. Ce facem asta? Ok, m-am concentrat, n-am mai spus nimic, nu știu ce se întâmplă. Bă. Nu pot vere. Mă, vere, vreau să fac și eu un kill ceva. Să rămân eu cu unul în security. Vreau să rămân eu cu unul în security. Sau hai altundeva, hai aici. Salut, frate. Nu! Ce prost sunt. Nu. Nu. Nu, era ăla jos. Nu. Nu. Cine a dat? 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 Unde-i vere ăla care a dat? Pixel ăla, pixel... Vere! Pilexo... Cum l-o chema pe ăsta? Tic. Nu știu ce s-a votat, vere, n-am fost atent, n-am avut timp. Nu sunt obișnuit cu Among Us, vere, nu m-am mai jucat de mult, nu mai... Ce-au scris ăștia, nici n-am apucat să văd. A zis la Isian, he killed in front of me. Vere... Efectiv, nu m-am mai jucat Among Us de mult, am uitat pur și simplu tot. Deci, in chef, zice că a fost în cafeterie. Purple e sas, capa. Did you see anyone? Isian... Deci, mai pe scurt, ăștia au întrebat unde s-a făcut. Ăsta a zis că în cafeteria. Ăsta zice că Purple e suspect. Ăsta zice bine. Ăsta a întrebat dacă a văzut cineva. Ăsta a zis că e Sian, adică gen eu, că am omorât în fața lui. Ăsta e ok, bine. Ăsta la fel și aici nu mai știu ce am vrut eu să zic. Hound. Da, gen... Cred că cam atât a fost cu acest episod. Nu mai știu să mă joc Among Us, mă jucam destul de bine înainte. Sunt de pe telefon, crede. What the fuck,
Sunt singur acasă, s-a auzit cineva strigând și nu știam cine e și după aia am realizat că eu de fapt aveam un videoclip pornit în căști și căștile sunt puse pe masă. Mă rog, cam atât a fost cu acest episod, eu am fost Alex, nu uitați de like, share, subscribe și ne vedem data viitoare. Și pa, și pa!